Ok. Salutare, prieteni! Astăzi suntem cu motorul, cu Dragoș. Suntem la Crăiești. Și mergem să ne dăm. Uite ce fum scoate! Revenim de pe deal. Ioi, băga mea, bă, ce rău mere motorul, mă! Nu i-ai dat destul, bă! Dinainte trec cu viteză mult mai mare să-ți intre power valve-ul dinainte. Băga mea. Ioi! Azi nu e ziua potrivită, Dragoș, dar o să o fac. Mai vin prost de jos oricum că nu suna motorul de jos. Doi am tria plana, doua plana, treia plană să se deschide. Eram furat. Ioi! Băga mea. Nu înțeleg, mă, ce... Mă! Nu așa, mă, Luca. Dar nu pot să trec de aici, no, stai. Ce-ai pornit de acolo, mă? Trebuie să fii un pic cu mai în spate de tot, mergi în spate. Uai, da, hai că pot să-l ridic. Trage în spate, trage în spate. Mai filmez, ba. Mai tare! Sara! Sar! Vai de pui mei! Bine, bă! Bine, bă! Bine, bă!
Ceva. Nu, că am stat pe el, am văzut că prostovanul se ține. Deci băieți, bam, am urcat 3 rupturi, una acolo, aia de-am căzut, n-am filmat, dar cu emoțiile. Am urcat una de aici așa scurtă, asta o mai dau oricând, la orice oră. Aia... No, aia cu e săritură, și și cu cu- săritură și cu handshake și cu alea. KTM-urile aici. Am urcat panta asta, vă uitați pe TikTok-ul meu. Pac, bine, sus era să o dau peste cap, dar poșetă nu i-am dat. Sus am ajuns, am pornit bine. Totul e bine. Bă, s-o meritat să merg să mă cațăr acolo, s-o meritat. Acum mergem la Sincer, pistă. nu i-a făcut nimic acolo. Bă, părerea mea a fost că i-am făcut, că ai văzut că m-am dus prea în dreapta. Dragoș, Bă, nu i-ai făcut, mă, că am simțit eu că m-am dus pe acolo. no, pentru mine, vizual măcar. Dacă nu te-ai dat pe ea înainte, exact așa era și înainte. No, deci pe mine, asta m-am ambiționat, că i-am făcut aia. Da, foarte bine. No, ha. Acum mergem la... Mamă, ce e aici? Mamă. Mergem la Râciu, la traseu. Am venit-o. Gata cățelul, nu veni, băga mea! Op! Vă frumos, revenim, când plecăm de la pe. Mergem la pistă. Am plecat de la benzinărie, am băut un suc, am stat un pic. Bun. Mergem la benzinărie. Mergem, auzi, nici mai știu să vorbesc. Mergem la pistă, la... Noi avem, dar sunt eu stan. Opa! Hai, live-ul. Salut! Salut, Dar. Luca, îmi pare bine.
Ei, mă, pe unde? Băga mea, ce rău am început. Îmi fuge spatele, mă, și n-am control. Bă, n-am control deloc, mă! Nu mă duc tare, că nu are sens. Și așa, îs eu cum îs. Bă, Dragoș! Du-te, mă, mai încet! Mamă, copacul ăsta, belea. Stai. Care, mă? A, nu. Băga mea-aș! Încă. Să-mi bag. Hai, mă. Ha?
trecut ceva pe aici. Da, o pul. Bă, căpriorul! Ulea! Am uitat benzina. Nu dai. Să-mi... No! Ha? No, stai să încerc. Curios pe ea cum o să fie. Cred că mă rupe. Băi, eu la coborâri praf. Praf și pulbere. Hop, hop, hop. Lasă-te pe dreapta de mult. Pune piciorul drept jos. A, de fapt, stai că frâna. Hop, hop, hop. Bravo. Culcă-l pe dreapta, culcă-l. Așa. Bă, bă, Dragoș! Să-mi ba piciorul. Te ajut? Nu mă bag la enduro, frate. Opa! Ești bine? Te-ai lovit? Nu, nu. Bine. Ăsta cu traseul de ea.
Cu ambreiajul mers. Aici, dacă ies, trebuiască să urc, nicio șansă. Frâna spate este trasă. Eu acum mă așteaptă mama acasă. Am cici, au! Au! Ușor aici cu frâna în față, că nu e mai ce trebuie. Să-l faci ăsta pe tine. Nu că aici o furtă de treabă. Bă, săracul Darius numai pe jos a fost. Aici e rău? Gamea, ce cald mi-e. Auș. Nimă că m-a prins de ghiozdan. Ce vrem? Ce vrem? Hop. Că aici e mai lejer, așa un pic. Ce, bă? Uite pe unde-i traseu, mă. Aduceți-o motocicletă. Bă, Dragoș, Da. nu-mi zic că trebuie să urcăm înapoi. Păi trebuie să urcăm pe aici. Păi și nu poți. Păi hai să vedem. Dacă nu, mai e un drum afară. Nu. Cum nu, mă? Înapoi. Aha. Bă, eu am simțit că ceva nu e în regulă. Bă, dar e prea... Eu, Darius, presimt că trebuie să ne întoarcem. Nu vreau pe acolo. Nu vreau pe acolo. Bă, n-am băut nicio apă, nimic. Nu? Trebuie să mă cac de 3 ore. Hai că le tot se pune treabă de ieri. Mă duc? Mă duc, întâi așa ușor pe dans. Aici ai urcarea aia? No, doi. E grea? Nu. Te duci sus să ne filmezi? Ce? Te duci sus să ne filmezi? Da. Ca pe box. Fu. Deci după cum se aude motorul, e greu. Hai, Darius! Asta nu poți urca. Du-te, mă. Da, mă, nu înțeleg ce faci. A, bă, da, pă. Aici ai urcarea aia grea. Darius, vezi că aici e panta. Cum? Aici e pantă. Ok. Eu n-am știut ce e aici și nu m-am dus tare. Am crezut că mă duc jos. Nu, aici ne-a trebuit să mergi tare. A doua. Nu. Îi dau întâia. Bă, o zis că e ceva copac, Dragoș. Să mă Mamă. duc eu? Cum vrei. Păi stai că o zis că se dă jos să ne filmeze. Auzi că se aude un ATV. Auzi, dacă cum, nu-ți dai seama dacă mi îndoi ghidonul, aripa față de roată. Un pic încolo-i. Nu cred că mă afectează așa tare. Nu, dar n-ai treabă la... Tu te dai cu bița? Ha? Te dai cu bița? Mhm. Mă dădeam.
Cum? Se vede că ai talent pe duociclu. Pe ce? Pe duociclu, dacă așa zic. Păi... Doamne ajută! Aici nu urcă Darius. Vai de ce e aici? Bă, o ia la vale. Pornește așa ce e. Ha? Stai! Stai! Up! Bă, prostile. Da, că te vede. Bă, bă, bă! Stop, stop, bă, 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 bă! Bă! Vai de pui, mea! Bă, ți-am zis să stai, bă! Bă, am urat din... Azi că stai! Ești bine? Bă, dar de ce? Bă, dar tu nu l-ai văzut, mă! Cum, bă, dar tu te uiți în jos? Ioi! Bă, trebuie să te uiți în sus! Hai, în sus trebuie să te uiți, bă, la penți. Stai! Pornește-l, mă, și accelerează. Mamă, cad! Pornește-l, mă, și accelerează-l, mă. Cum să-l pornesc? A treia! Ioi. Hop. Bă, dar tu nici nu te-ai oprit, mâncați așa. Nici nu te-ai oprit, mă, l-ai văzut pe lângă tu ai dat. Ai vrut să sar? Vai, bine că nu ateriza motorul pe asta. Pe mine? Doamne. Doamne, eu n-am filmat, mă. Eu am filmat. Direct thumbnail. Bă, Crezi că bag. stai, mă, să-i da, mă. Și acum când îi zicem stai, stă. Nu, acum e când Păi- îi zicem hai, el stă. Da. Bă, dar ce-am urcat, Dragoș? Bă, și eu cu a treia acolo m-am oprit, mă. N-am zis că îi dau. da, Cu a treia. Cu a doua. Cu a doua, de fapt, stai. Că când... A treia e prea... Nu, dar când l-am culcat, s-a schimbat a treia și de aia. Bă, și-o rupse-mi cadru. Bă, dar ce e aici, mâncavaș? Așa că nu se vede pe filmare. Nu. Bă, am urcat? Dacă știai că e așa, nu cred că urcai. Nu. A? Poți să-i dai! Dai! Da! Mamă, dă-te. Rupi-o, Dani! Rupe-o, Darius! Dă-ți să mă bag aici, nu că... Balenciaga. Dă că filmez eu, să-l ajut dacă... Bă, dacă e să-l ajuți. Dar n-am, mă, că dacă cade acolo, n-am cum să-l ajut. Aici ne-al prind. Băi, ești prost. Bă, vezi că filmează. Știu. Uai, pericol. Lasă-o! Jos! Hop! Trebuie să-i dau una cu el. Tu a doua ai dat. Bă, măcar nu... Măcar l-ai pus. Măcar te-ai oprit. Ui! Iară era să-mi dai peste cap dacă mai mereai un metru. Nici atâta. Bă, e greu, e greu. Uite-te.
Te-ai lovit? Nu, foarte bine. Eu te cred că ești obosit. Să n-apară ursul numai pe aici. Da. S-a murit și nu mai nimic. Păi dă-ți jos, mă. Dau. Bă, pe aici nu te dau mă cu ochelari, că nu-i... Bă, dar se aud la albine mâncați-aș. Dacă dau întâia, sper să nu mă dea peste cap. Dar trebuie să vii tot așa, cu viteză. Trebuie să-i dai aici de unde ești, trebuie să-i bagi un ambreiaj și după aceea nu mai ai treabă cu el. Și dă-i. A întâia. Îi dai un ambreiaj și... Să nu se ridice aici, frate. Ha? Mai bine mereu a doua. A doua și dai un ambreiaj, ține tare ambreiajul, accelerează și dai drumul deodată. Bine, nu chiar foarte deodată, că te ridici într-o roată. Că l-ai full cross și... Bă, să fac live? Nu fă. Sau să nu fac? Au. Vă captem, băieți. Să fac live bă, sau nu? Ha? Vrei să te vadă lumea? Hai. Să fac live? Să mă duc să mai dau și eu o dată, Dragoș. Du-te mă, tu vrei să cobor pe aici? Da, mă. E entertain. O, vrei tu? Nu coboroare. Da. Da, bă, să dau drumul la live? Nu cobor. Hai, bă, ce tu, mă. Ce? Ai oprit benzina? Da. Mamă, ăsta... Bine! Ui. Exact. Bă, cu a doua, bă, nu vine să cred. Aici vlogging. Corect. Bă, am pornit filmarea, da. Uitați unde sunt. Eu am prins pe zi să se uită la mine pe YouTube, dacă vor să vadă poșeta. Dacă vor să vadă poșeta, bă, dă-te de acolo. Dacă vor să vadă poșeta, să intre la mine pe YouTube. Ori îți dă peste cap, ori urcă. Una din două, că nu vrea să lase pe o pornit-o. Dacă vedeți. O pornit-o, băieți. Nu! Stop! Bun. Bă, trec mai multă viteză, mă. Prea multe dâme de astea. Da. Dar nu, tu aici ai lăsat gazul. Tare. Aici, E un pic mai tare. unde era mai drept, acolo ai lăsat gazul. Dar trebuie să-i dai... Nu știu. Blana, aici, hop. Hop. Tu aici trebuie să vii cel mai tare, mă. Acolo tu ai venit tare, dar... Bă, deja sunt 105 persoane pe live. Vai de... Ce motor are? 120. Full cross. De menționat. Revenim, băieți, când mai... Ce să mai spun? A, POC.Luca. Cu capa, Cu capa. la Luca. Bine. Bine. Da, bă. Să sperăm. Hai că-i dă! Real! Tare! Rai, dai! Dai! Acum ambreiaj! Nu! Oh. Stop! Hop! Eu. Bă, te-ai lovit? Bă, dar culcă motorul, mă! Să-l pus! Bă, dai drumul, dă-l dracu de motor, că te lovești! Hai, bă! Hai, ce-ai rupt acum! Vai, dar cum ai treci pe aici? Bă! A cât ai venit? Mă, sună... A treia! Păi și n-ai dat drumul la ambreiaj! Nu-i bine, mă, ceva... Tu nu plecai deloc, parcă. Cum Da, e? mă, o demarat. Pe loc. Ha? Nu ți-ai luat deloc avânt. Chiar deloc și acum am încercat să ia... Tu ai vrut să pornești de aici, mă. Da. Tu ai vrut să pornești de De aici. pe nu știu loc. ce ai făcut. Bă, băieți, uitați ce e aici, e crater. Dar nu se vede, mă, păcat că nu se Ni, vede uite pe aici, filmare. cum coboară astea. Bă, avem 500 de persoane pe live. Hai de... 500, bă. Ce? Ce-am rupt? N-ai rupt nimic. Hai să că mamă ce l-am rupt. Ce? Nu, mă, zic așa, mă. În general. În general. Ai rupt-o. No, bun. Revenim. Hai să vedem. Dai! Hai că îl turează acum. Bă, după asta îi zicem că e chicken line, mă.
Da, mă, dar pe acolo poate nu poate să meargă, mă. De ce? Că nici ăla nu-i ușor. Acum urcă. Bun! Dai! Dai, Maxim! Dai! Dai! Hop, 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 hop. Stop, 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 stop! Aproape, mă, bă, ce aproape. Tot nu i-am dat bine. Dar mai bine așa decât data trecută oricum. Of, numai ușor, cu treabă bună. Mă, tot n-a avut viteză destulă, mă. Acum o curățat traseul, acum Acum ai urcă. curățat, acum e bun. Dă-i gaz, frate. Păi, lasă. Bă, aici doamne, nu-i de numai gaz. Trei mai mult și din ambreiaj un pic. Să-l patinează ambreiajul. Ia de pe la nu știu ce condiții trebuie să... Da. Da. Caze 4 ori 5. Bă, dar vezi că mai e un drum pe aici, pe sus, dar nu știu dacă e curățat ca să poți urca. Nu cred că e curățat pe acolo. Nimeni nu cred că o mergi pe acolo de când e traseul. Mă, mie numai setul mi-a atât. Bă, ți-aș da, mă, dar... Bă, are Dragoș ceva apă cu medicament în ea. Bine. Nu, mă, îți electrolizi, mă. No, mă. Eu de ieri ziceam că când mi-am pus, dar nu-mi place deloc. Eu sunt afetat de la asta, Bă, Dragoș, cred că pot urca pe aici. Nu cred. Bă, noi trebuie să ajungem și la Mureș. Bine, mă, la Mureș ajungem într-o oră. No, păi bine. O să iau șovul. Bă, cine a venit? E cineva pe aici. Bă, să sperăm că rău ne întâlnim cursul pe aici. Mă, trebuie mai mult gaz, mă, nu știu. Vii foarte subturat cu el aici. Asta-i baiul. Cum? Bă, fii atent, tu când vii pe acolo așa și uite, vezi, vii mai Facem mai una în pe stânga un pic, știi? Să nu te arunce, că așa... Mă pun să schimb bateria, că mai am 10% și revenim. Online, mă. După asta, da. Acum urcă, acum urcă. Dai! Dai! Nu! Stop! E bun. E bun, că de aici îl putem trage. Trebuie să urc... Mamă, dar cum îl tragem noi de aici? De rotă. mor eu. Toți trei. Stați așa, băieți, Pune live-ul acolo. băieți, trebuie să punem aici Revenim. cumva. Așa. Da, așa că e groasă. Bă, stai, bă. Dar n-ai cum, vere, să-l tragi aici. Nici în spate, că Bă, Luca, numai dacă mă ții tu cumva de mână să trag eu motorul. Mai, că eu încerc. Te țin. Bă, dar nu știu. Dă mâna alt, așa. Nu, hai că Bă, dar stai în încercăm. cur cumva, bă, să nu te trag pe tine în jos, bă. Trebuie să mă țin de ceva. Bă, mă pot? Nu. Bă, cred că s-a împlântat în ceva, mă. A, dar nu am rădăcini acolo și s-o prins sigur scărița în S-a ele. prins cărița, cred că, mă. Bă, eu zic că dacă îi mai dau o dată așa, tu ai lăsat gazul. Acum am crezut că urmă, dar... Dar pune-te, tu stai foarte pe spate. Da, ține-mă un pic. M-a aruncat din ghidon. Da, lasă-mă. Să prind și eu de rot? Nu, că O iau la vale. Nu mă, dă mâna înapoi, adică. Stai. Nu-i bine, bă, că te trag la vale, așa mă stai acolo unde stăteai, bă. Bă, du-te înapoi, bă. Ia! Bă, vezi că te-ai pus pe live, mă. No. Dă mâna, bă, du-te mai... Bă, stai, bă, nu mă trage așa tare, mă. Dacă tragem de aici în jos. Da. Bune, mă trag jos. Te trag jos?
Păi, cât de cât asta nu. Ușor, ușor, să nu ia la tine. A, dar e securizat. Băi! Uite cum am rămas. Ai de pui mei, băieți. A rupt aici. Bă, Dariu, n-ai cum să... încearcă, gata, nu mai. Încearcă pe ălalt, pe chicken. Ha? Stai așa, stai așa. Bă, stai că încerc eu. Ține-mă, ține tu un pic, să-l ajut un pic aici. Bă, da. Nu-i bine, mă, așa, mă, nu-i bine așa. Mă, dai să te țin eu mai bine, mă. Bă, opri benzina. Ce putea benzină. Urcă-te pe el să oprești. Mă, fii atent. Mă, nu știu cât de bine, mă, poate nu-i. Poate e rău pe chicken line-ul ăla, mă. Bă, n-a fost niciodată, mă. Sau, bă, fii atent. Când îl cobori, De aici, dacă merg pe l-am un chicken împins, line și îi zic eu. Stai că vin eu jos și merem amândoi pe acolo. Mă, nu-i bine așa, bă. Opa, opa. De acolo oricum nu cred că mai pleacă. A, nu. Crezi tu? Dacă vin cu chiucă, îl trag după mine, 100%. Cred O să că... urci. Să încerci. Să vin aici, unde e roata. De ce? Ca să ține, să nu cadă în motorul. N-ai bine. Te duc în spate și... Mă, trebuie să... Asta e ruptă. Bă, dar n-am cum să cobor motor. Mă duc cu tot cu motor după aia. Așa, așa, așa. Gata, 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 e bun, e bun. E bun, e bun, gata, s-a terminat acolo. Bă, să vin jos? Nu. Să vin jos să mergem pe chicken line, bă? Iar vrei să-i dai? Bă, ăsta nu-i. Bă, Bă, nu ești normal, bă, nu. Eu zic să încerc. bă, zic ăștia că panta nu prea se vede că e mare. Nu, Bă, uite, mă. ce... Fii atent că încerc să stau în picioare pe ea. Bă, vezi că... N-ai, mă, cum să mergi acolo, mă, că bă, cazi, mă, după aia, mă, și te duci la vale și... Nu. Nănic, că Oh. nici. Bine, pe aici, pe dreapta, panta. Ah. Aici e un... O pot. E foarte rea că îți rădăcini din astea, și uitați, e groapă, Și aici e groapă, ideal. groapă la vale, iar îți grop de astea micuțe. Bă, desigur vrei să-i dai iară? Deci, băieți, ați văzut, omul e Omul motivat, serios. omul e motivat să urce, fără ajutor. 1%. Mă duc să schimb bateria. Da, tata, ioi! Da? Stop, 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 stop. Bravo. Ce faci? No, dai. Aici interior. Hai, Dariu! Aici. Hai încet, frumos. O, că mi-a stricat ceva setări la cameră. Stați așa. Hop. Era să o fur. Ce-i bă aici? Ce faci, Dragoș? Nu-i? Am crezut că e mai mare, dar nu-i mare. Să vedem ce înseamnă că nu-i mare. Cam prima parte e cam ca aia ce-am coborât-o. Aici ne e cam, cât să zic, 5 metri, No, hai. mai abruptă și după aia e bine. No, hai.
După aia lejer. Pe revenit numai. Coborârea asta și am terminat. Dar putem să și continuăm. Vrei să continuăm? Ce cu mine? Azi am învățat ceva nou. Să mă doar în breaj. Data viitoare, când patinez bine rău. Patinez. Nu știu, o-i vedea. Mamă! Cred că da. Da, mă, da. Wow, wow, wow! Bă, bă, bă! Mamă, ce nebun ești, bă! Cum poți să turnezi așa bine? Ha? Cum poți să turnezi așa tare fără să-ți meargă? Păi, nu știu. Bine, mă, astea-s jucării. Aici mă trezeam dimineața și coboram cu mașina. Op, aici niște rădăcinus. Op. Bine, mă, astea scoborâri. Bă, ce, mă, astea scoborâri? Hop. Astea scoborâri, bă, drag. Tare am luat-o că am crezut că intră. Hai, dreapta. Ai filmat aia? Ha? Ai filmat aia în care era să vin. Când? Tine. Da. Am crezut că intri. Bă, direct în mine era să intrăm. Da. Am încercat să urcă de încet pot, să nu mai am Dar noi făcut. trebuie să mergem pe la Mureș. No, hai. Să înfiletăm. Gata, am terminat. Aici nu e la de ce? Nu, aici nu are, că nu există. Bine, oricum, nu-i mai greu, îi Dar aici unde sunt? la cimitir. No. Hop. La dă temp. Bine. Top. Vezi că nu a fost greu. Serios. Săracul, dar râsele rupt. Păi la aia dansează acolo măcuța. Unde? Unde? Acolo. Pe scenă. Mereu, mă. Hai. Pa, Darius. Da, eu cred că merezi în dreapta. În stânga. Nu? Bă, tu ai benzină, bă. Nu trebuie să mergi la Dragoș acasă. Bă, uite unde. Vă. Ce, bă? Nu trebuie să mergi la tine acasă. Livezean merem noi. Păi da, ca să duceți motoarele. Păi noi mergem pe motoare. Ia, măi. O luați pe drum? Revenim de la Suncrai. Băieți, acum suntem... Bă, da, aici știu. Mai avem până acasă, mai avem ceva de bobinat. Da? Suntem. Mamă, aici. Mamă, că nu văd nimic. Mamă,
am văzut în spate? Nimic! În față, de fapt. Hai bine, bine. E un pic cam greu așa. Plouă, mânceava asupra voastră. Am venit-o. Uai! Ta de Cristo. Mamă! Nu te dragă! Vin cățălul! La cățălin! Dacă îi dau în breașcat, deci mie tot îmi vine să-i dau o blană așa. Mamă! Călca mea! Uai ce acolo, că nu am văzut! Nicio șansă n-am să mă... Nu mai văd nimic, da? Ioi, gata! Ce era să o rup? Bă, asta e de uscat și încă îți bălți. Bine, aici tot timpul îți bălți. Uite aici, gata. Wow! Wow! Mamă! Ce era să... Mulțumesc, Dragoș! Să știți că Dragoș merge... Dragoș merge foarte încet acum. Stăm așa că dacă cumva sare vreo căprioară, să ne oprim. Să sară pe noi. Mamă! Mamă! Piciorul ia viteză să fac. Uai, ce era să mor! Ce era să o bucur acolo! După-i viteza și cine... Mamă! Ioi, ce prost îți, Doamne! Ușor, fraților, gata, că nu mai... Era să mor de 2 ori. Bă! Era un trunchi de copac acolo unde ai ocolit tu în stânga, i-am făcut dreapta. Bă, așa trunchi de copac era să intru, bă, frontal. Și acum erau niște rădăcini, bam, direct în aia mai mare m-au aruncat cu curul în sus. Bă, hai să ne oprim la urcările alea. Păi mai fac. Încerc să-i dai benzina de la picat. La picat se ia benzina. Op. Nu, benzina se ia de la... Se ia de la benzinărie.
Aici. Eu trebuie să iau mai așa. Dacă na. No, aici pe stat. Dar ce vine mă așa greu, mă? Ha? Ce vine așa greu? Aici? Nimica. Din pădure. A, în pădure? De ce vin? Se vrea? Nu, că nu văd la ce praf lași și dacă praful ăla acoperă o baltă, eu am zburat în ea și am murit. Și de ce să vin tare? Bă, așa fain din pădure acum, așa fain mă duc. Am observat, așa bine te duci eu. Bă, de 3 ori era să o fur, dar rău, așa nici. Vezi acolo. Urcat, Cine? coadurile urcat acolo. Da? Da. Mama, aici au plouat, bă! Acolo a plouat, mă, tot m-a străpit în față, băga mea. Piciorul, tot m-am udat. Bă, Dragoș, acolo a plouat, mă! Și încă iud. Plouă. Uite, m-am udat. Plouă, mă, acum. Uite-te pe la mine. Am ajuns în Sâncrai, în sfârșit. Era să mai fur pe drum vreo 2-3 Hop. Era să mai fur vreo 2-3 pe drum. N-am mai filmat, că nu mai am multă baterie la cameră. Înainte să ajungem la stradă, o să ne punem numerele și după aceea trebuie să-l scot din ghiozdan, dar nu-l bine. Până aici n-am mers deloc pe stradă și nu trebuie să mai... Am mers numai pe dealuri și coborâm în Sâncrai. Mamă! Ce alunecă! Mamă, numai nisip am în gură. Mamă! Ce-am luat? Și-a plecat! Asta va fi încheierea vlogului acesta. V-am pupat, v-am salutat și ne revedem data viitoare la Oprește!